Sfârșit tragic pentru o femeie din raionul Ocnița. Aceasta a murit strivită de un microbuz în timp ce șoferul efectua manevra de mers înapoi. Accidentul s-a produs pe un drum local din satul Dângeni, pe 3 septembrie, în jurul orei 10 dimineața. Victima de 58 de ani a fost transportată la spitalul raional, dar din păcate, în pofida eforturilor depuse de către medici, femeia a pierdut lupta cu viața. Șoferul microbusului de model Iveco, un bărbat în vârstă de 37 de ani, în timp ce efectua manevra din spate, nu s-a asigurat și a tamponat un pieton. Victima este o femeie în vârstă de 58 de ani, din aceeași localitate, care în urma leziunilor primite a decedat la spitalul raional. Potrivit poliției, preliminar s-a constatat că șoferul în vârstă de 37 de ani nu s-a asigurat atunci când se deplasa în spate. Acesta le-a spus oamenilor legii că nu a observat pe nimeni. Șoferul este cercetat în stare de libertate și riscă să stea în spatele gratiilor până la 7 ani, cu privarea de dreptul de a conduce mijloace de transport pe un termen de până la 4 ani.